lume. Ne crește profitul, lanțuri, iced out. Mă simt într-un iglu, lanțuri, iced out. Le purtăm ca ticluri. Mă îmbrac bine, n-am nevoie de un stilist. Cum totul pentru mine chiar nu înseamnă nimic. Părpășeni cu monograme au venit într-un plic. Prea mulți bani în buzunar ca plugii nu îi mai ridic. S-au luat cu noi și am retezat pulsul. 9 mm, bodyguard-ul e cât ursul. Gelato pe bune, păstreță și simte gustul. Stai că eu abțin prost și îi dau și din smurd. El nu umblă cu descarcerarea cu aia. N-am văzut. E vreo problemă dacă îți dau acum 5 milioane, ba nu, 6 milioane și gen îți mai dai jefuitor milione, se întoarce. Da, e bine, e bine, e perfect. Nu știu. Bă, dacă vrei facem 3 după, fii atent, dacă vrei facem roleplay pe joc gen cum am dat 3-2 și filmăm unul dintre noi, știi ce zic? Ca să fie o dovadă la mijloc. Ah, păi bun. Care dă primul? Stai că... Sau? Saitama, eu zic să filmezi și tu. Mereu să le zic, Nu, dar pentru fiecare... păi și cum facem? Ca să fie ok și pentru... Păi fii atent, du-te extrage banii, că văd că ai și cash. Văd că ai și cash. Adică, păi îi dau așa, nu merge. Nu. Păi nu Și poți, merge dacă să ai cash transferi. trebuie să-i bagi în bancă ca să poți să-i transferi. Ce mă? Deci dacă tu ai 1.500.000 cash sau cât ai tu acolo, tu poți să dai decât cei care ai pe card. Păi da, și eu ți dau pe gard. Sau... Păi ăia de pe card nu fac 6 milioane. Ăia decât 4. Aoleu, dar chiar, bă, stai că acum am văzut. Vrei să vin să te iau? Că sunt aici. Te duc până la bancă, dar să știi că am decât 2 locuri. Adică am decât mai mult loc. Nu problem, las că eu speak Gonzales. Nu mă fac easy cu Alexia să mă facă iar doggy și să mă duc chiar cu viteză prin oraș. Nu, cum să nu taia cu doggy. Da, asta rămâne Dacă- la Rivamp, nu? Da, Astea, da, alea așa. plătite. Alea și astea plătite. Deci, Bă, dar ce face deci poliția ai la 10 EMO? euro și ai 10 la Rivamp. Da. Păi dacă a rămas de la revampul din V5. Gen. Adică mașina asta e de la Camora din V5. O avea Camora înainte. Și membrii din Camora care au primit-o, gen, membrii din Camora au primiseră, decât ăia speciali. Și ăsta, cum zice, poți să o dai la 3, gen, oricând. Și asta e mult mai rară, gen, nu-i de 7 milioane sau de 9. Depozit. Depozit. Depozit și pui acolo banii care îi scoși. Dacă vrei să-i pui, da, Adică pentru din 6 ceea milioane. ce din portofel, Da, îi pui, Da, îi pui pe pe card. 1.900.000 trebuie să pui ca să fie 6 milioane în cap. Dar o întrebare, de unde ai atât de mulți bani? bă, Jaf? nu, dar am primit gen salariu. În Camora. Salariu? Am jucat cam mult. Ai total 6 milioane. Fii atent. Dacă vrei, facem așa. Îmi dai 4 milioane, îți dau mașina și după mai dai 2 milioane, gen. Îți dau 4 milioane. Îmi dai 4 milioane, îți dau mașina, mai îmi Nu. dai 2 milioane la final. Sau cum? Nu merge așa, o să-ți blochezi tranzacția. Dă 6 milioane E și suma dau. prea mare, trebuie direct suma toată, deodată, ori nu o să meargă. Mort. Hai, bine. Stai așa. Cum te cheamă pe Roblox? Andrei Bară. Și selectează acolo, Saitama, dacă- 2012. Cum te cheamă? Saitama. Caută de Saitama acolo și o să mă găsești. Uite, gata. Hai, dăm amândoi în același timp sau? Stai. Cum te cheamă? Deci stai să te caut. Deci cum ai zis? Andrei Bară Jos Adrian 2012. Ia underline 20. Așa, 2-0, gata, 2012. Da. Gata. Hai, 3. dă doi. Așa. E bun? Da, e bine. Îți mai... Și 1,5 milioane îi mai dai tu. Îți dă Da, 1.500.000 mi mai dă ăsta, Ionuț, dacă... Da, mi dă, Ionuț are 20 de milioane, bă. Ui, Ca să știți. Îi mai cer lui 1,5 milioane. De unde faci atât de mulți bani? Și dacă nu dă?
Bă, vorbesc eu cu el și dacă nu îi dă, e nesimțit. E... Asta îi trebuie să nu dea. Stai să-i zic de acum. Bă. Deci atât de mulți bani. Păi așa intru și eu în camera. Iau salariu. Și ies. La Notenos nu dădea salariu. La ce? Da, în camera cine-i lider? Brave. Copilul Parcă ăla vrea să vândă mafia. Da, dar n-are cum. Nu lasă DXM. Ha. Să-și dea bani, îți dai seama că nu-l lasă. Era să dau remove la mapă din greșeală. Ups. Ai bitul măcar? L-am găsit pe jos, vreau să-i dau delete. Unde ești? Dă-mi și mie împrumut. L-am șters deja. Mă, ce? Stai așa un pic. De ce